Media Nouă. Păi situația e oarecum cea așteptată, adică noi nu ne așteptam la o scădere totală a numărului de cazuri pozitive COVID, având în vedere măsurile de relaxare în etape pe care le-a luat guvernul, era oarecum de așteptat să avem o mică evoluție, să-i spunem așa, a numărului de cazuri pozitive, și este mică în continuare, pentru că am avut cel mai mic număr 31, astăzi avem 39 în decurs de câteva zile. Deci au fost o serie de persoane depistate pozitiv din județ, pentru că ne referim exclusiv la județul Cluj. Așa cum am spus de la început și am recomandat tuturor oamenilor să încerce să păstreze aceeași responsabilitate pe care au avut-o și anterior, pentru că lucrurile nu se încheie aici, nu închidem acest episod și ne revedem de activitatea normală, așa cum ne-am dorit cu toții. Din păcate, asta nu se poate întâmpla, cel puțin în acest an, așa cum putem vedea. Îndemnăm în continuare oamenii la responsabilitate maximă, la prudență în tot ceea ce fac, chiar dacă avem aceste măsuri de relaxare, deschidem terasele, deschidem mall-urile, deschidem piscinele exterioare și alte măsuri de acest gen, totuși niște măsuri de distanțare socială se păstrează în continuare și până la urmă ține foarte mult de nivelul fiecăruia de a se autoproteja pe el însuși și apropiații lui. Astfel că nu e cazul să dăm iama în târg, cum se spune, și să uităm complet de tot ceea ce a fost, chiar dacă, evident, perioada dificilă pe care am traversat-o cu toții ne-ar deschide orizonturile spre o relaxare mult mai accentuată, dar nu este cazul. Noi am păstrat cele două unități dedicate COVID care au fost de la început, Spitalul de Boli Infecțioase și Spitalul de Pneumofiziologie, în continuare, evident, pentru tratarea pacienților exclusiv COVID. Și am reluat activitatea în celelalte două, recuperare și medicală 1, pentru că solicitările erau extrem de mari. Pacienții nu mai puteau aștepta cu bolile cronice pe care le au sau cu urgențele de altă natură, cum este cardio la medicală 1. Am văzut cozile infernale care au fost în ultima vreme la Institutul Oncologic, de exemplu, care are un alt specific de activitate foarte complicat. La Institutul Inimii, odată cu reluarea activității normale, numărul cazurilor a crescut foarte mult și vorbim de urgențe cardiologice care sunt extrem de riscante, astfel că a fost principala motivație pentru reluarea activității în cele două unități medicale, recuperare și medicală 1, cu mențiunea că în orice moment ele pot reveni la activitatea COVID. Așa a fost decizia Comitetului Județean pentru Situații de Urgență. Dar, așa cum arată lucrurile în prezent și cum au arătat în ultimele 2-3 săptămâni, am constatat o evoluție pozitivă, semnificativă, sigur cu ultimele zile, poate puțin în cealaltă direcție, dar în continuare lucrurile sunt sub control la Cluj din punct de vedere medical și din celelalte. Care sunt punctele care au rămas delicate, să le spunem, nu fierbinți, dar delicate în județ în acest moment? Unde se înregistrează mai multe cazuri? De unde vin pacienții? Nu avem focare în acest moment identificate. E un număr destul de mic de pacienți pozitivi care sunt identificați ca urmare a testării. Vorbim de pacienți care se prezintă în spitale, în județ, în general, pentru simptome specifice COVID. Vorbim de Dej, vorbim de Câmpia Turzii, Turda, Cluj-Napoca. Deci nu este neapărat un focar într-una din zone, să-i spunem. Măcar la Viișoara, unde lucrurile s-au liniștit după ce am avut cele 4 cazuri de rujeolă și COVID, n-am mai avut situații de acest gen. Deci e greu de identificat la un număr atât de mic de pacienți pozitivi în o zonă sensibilă. Ok, dar dacă cineva iese pe stradă, cam care ar fi riscul, după părerea dumneavoastră, să contacteze coronavirus? Adică străzile au fost umplute acum de oameni, este un trafic și o circulație cum era și înainte și vreau să înțeleagă oamenii
cât de mult sau cât de puțin, sigur, se expun unui risc? Se expun ca și înainte, având în vedere faptul că foarte mulți pacienți sunt asimptomatici. Ei au fost identificați ca urmare a internării în spitale, de exemplu, și au fost testați. Asta e motivul pentru care au fost identificați COVID, dar nu au prezentat neapărat simptome. Astfel că e foarte posibil ca pe stradă o grămadă de oameni să prezinte virusul, chiar dacă nu au simptome în acest sens. Deci riscul există, așa cum a fost și înainte, doar că înainte nu circulau oamenii pe străzi. Acum, existând această libertate de circulație, deci nu mai sunt restricții ca înainte, riscul poate fi crescut, considerat crescut. Sigur că depinde foarte mult de evoluția la nivel național, la nivel județean. Nu putem defini un risc major pentru a ieși pe stradă, de exemplu, dar el există. Cu siguranță trebuie să fim conștienți că în orice moment ne putem întâlni cu o persoană purtătoare de virus. Ăsta e motivul pentru care trebuie să purtăm măști, trebuie să păstrăm acea distanțare socială, trebuie să nu dăm mâna, să nu ne pupăm și toate celelalte activități cu care eram obișnuiți înainte. Domnule prefect, ca ultimă întrebare pe acest subiect, vreau să vă rog să dați o notă sistemului de sănătate din Cluj, împreună cu administrația publică județeană, locală. Acum facem abstracție de faptul că sunt foștii dumneavoastră colegi din PNL. Cum s-a mișcat Clujul din punct de vedere medical în această perioadă, din martie și până în iunie? Din punctul meu de vedere s-a mișcat exemplar. Evit să dau nota 10, pentru că știm cu toții că nota 10 e greu de dat oriunde. Dar, din toate punctele de vedere, Clujul s-a mișcat exemplar, că vorbim de sistemul medical, vorbim de administrația locală, indiferent de culoarea politică care o conduc, o primăria Cluj, Napoca, Consiliul Județean Cluj și celelalte UAT-uri din județ care au fost implicate în un anumit fel în toată această perioadă. Toată lumea a înțeles că e nevoie de colaborare, de cooperare și de lipsa orgoliilor. Chiar dacă în domeniul medical, de exemplu, orgoliile sunt extrem de mari, am constatat asta de-a lungul acestei perioade în care am avut foarte multe întâlniri cu medici, profesioniști, manageri de spitale. Am observat că există această tendință și aceste orgolii care sunt oarecum normale la un anumit nivel, dar au înțeles cu toții că nu e cazul să le amplificăm și până la urmă toată lumea și-a dat mâna și am ajuns în situația de astăzi, situație fericită, putem să-i spunem, din punct de vedere al rezultatelor, în ceea ce privește în special numărul vindecărilor. Cred că e cel mai important lucru pe care trebuie să-l transmitem tuturor ca să-l înțeleagă. Vorbim de un grad de vindecare peste 86% la Cluj. E unul impresionant. La nivel național, media este mult mai mică. Iarăși e important ca oamenii să știe că schema de tratament COVID aplicată la nivel național a fost propusă de Spitalul de Boli Infecțioase din Cluj, preluată ulterior prin ordin al Ministrului Sănătății și implementată la nivel național. Și sunt multe alte elemente care mă fac să afirm cu încredere și fără nicio ezitare că noi, ca județ și ca și autorități implicate, cu o treabă bună aici și, până la urmă, cifrele sunt cel mai bun indicator în acest. Media Nouă.